ce tare jocul ăsta! Salut și bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Murar și Bani și azi noi ne jucăm Sim City Build. Bine. Acum aș să se încarce jocul și dacă dau de foarte tare e din cauza că n-am ajustat sunetul. Pentru că acum intru pentru fiecare oară în joc și dacă se de foarte tare. Deci dacă nu se de nimic... Mordunsa. Du Wazoo. Lorsham. Mordunsa. Simto. Mordunsa. Timusa. Lorsham. Simto. Lorsham. În sfârșit ne putem înțelege. Bun. Să continuăm. De unde am rămas? Bine, darkness glitch. Bun, am dat. Nu acolo. Așa. Acum mă gândesc. Bun, punem căsuțe minunatissime. Stați un pic să văd. Ce name? Taurelia sau ceva, Taurelia. Hai să spunem așa momentan. Taurelia. Dacă aveți alt nume în comentarii să spuneți. O lăsăm așa. Păi el zice că n-are curent. Dar ce să facem dacă n-are curent? Oh, frică. Please. Bun, ce facem acum? Nu speriați, văd că aici o euleană. O euleană. 6.000. De ce nu? Putem. Putem o euleană. Yay! Stan avem becori. Thanks, Maya. Vai, mulțumește. Industria. Industria. Ok. Hai să facem această minunată industrie mai încolo. Dau lane. Nu mă lasă. Ce vrei? Căzem? Nope. Vrei să pun aici? Spune așa, n-am văzut scris-o. Să luăm. Putem să continuăm casa asta mai mare. Apă. Păi, un turn de apă, nu? Am bit pe pionă să... Ui, da puce. Trebuie să mă conduci.
când te dușezi un pic. Punem asta lângă... Ia asta. Bun. Ok, un tip. Ok, zice să apasă pe acest buton. Mergem la el, la nivelul 25. Yes. Baby, yes. Dar are multe chestii, Daniel. Ok, hai să cumpărăm astea care era la el. Turnul Eiffel. Ce frumos. Ok, hai să mergem acasă. Am ajuns la cel mai mare oraș din lume. Sarcastic. Nu m-am încurcat, mi s-a urăscut în limba. Ce vrei, bă, că nu pot fac nimic. Bă, da, l-am numit, ăsta e. Sper că asta nu rămâne pentru așa mie. Bun. Este bun, este asta. Vreau să fac străzi pentru chestiile astea, dar nu pot. Așa. Nu. Aaaa! O, Doamne, ce e aia? Nu! Bă, dar ești... Nu! Eu vreau dreaptă. Și mă enervează. Bun, și punem prostiile astea de clădiri pe asta. Punem magazinul ăsta undeva aici. Și o să facem o stradă diferită pentru chestiile astea. Asta poluează. Și de asta nu e bine să le punem în casă, că le poluează. Hai să facem și căsuța asta. Aici poți să faci prostie, nu știu. Și asta le punem undeva. Doamne, ce mașină afară. Ok, asta le punem undeva pe aici. Deci undeva pe lângă asta. Trebuie să mă și pe asta. Uităm lângă. O, Doamne, mi s-a blocat de gir. Știu că sună ciudată, dar chiar se întâmplă. Ok. Opa. Și omor. Să colectăm 10 metale. Să colectăm niște cuie. Să facem residential zones. Păi, residential zones e aici. Să facem o stradă mai depărtată. Ne contăm de acolo. Deci deja e un bloc ușor. Ui, este cum te cam. Hai să ne punem niște căsuțe. Hai să punem la făcut niște metaliți, niște lemn și iar metaliți. Hai să facem și hai să facem. Bun, mai facem level 3, ok. Progress! Create residential zone.
Progress. Red Residential. Hai să facem și asta. Asta e clădirea de distrugere. Nu avem încă. Avem metaluș. Să colectăm metaluș. Să mai vreau să facă metaluș. Ok, mai secunde. Bun, s-au făcut metaluș. Metaluș. Și vrei să mai facem metaluș. Bun, am pus metaluș. Nu asta. Îmi trebuie niște cuițe. Oh, Doamne, cum a sunat asta, cuițe. Ok, hai să luăm un cuiț. Nu avem level 15, lasă-mă bage. Avem 464 de oameni în orășelul nostru. Foarte fain jocul, dacă vă place, nu uitați să dați un like. Ok, asta ce? Știu ce asta. Bun. Asta ce e? Să mai punem, hai să luăm metal. Ce gălăgie pe afară. Știu că se aude ciudat, da, e gălăgie. Mașină. Bun. Spus că telefonul face așa. Ok, să mai punem aici. Să le facem. Aici cred că se face aeroportul. O să am eu mâine atâția oameni. Asta extension to unlock the level 10 progress. Wow, progrese! Am creat residential zones. Mine road. Ok, câte caz mai vreau să fac? Bun, sute vreau. Sute, buse sute. Progress! Yeah. Level up! Acum level 3. Acum putem face parcuri și putem pune o nouă fabrică. Hai să facem o zonă mai mare pentru fabrici. Ne trebuie. Ne mutăm. Țigani pe afară. Oa, ce fain, toate au altă fel de culoare. Puțin așa am văzut eu, poate sunt albe. Poate sunt daltonism. Stați un pic. Continuăm. Ok, colectăm ataca până... stai că e completă. Clan. Ok, am luat ceva. Ce este... doar atât. Serios? Serios? Ok. Hai să facem asta și aici să încheiem acest minut episod. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Roșeban și ne vedem data viitoare. Nu uitați să dați like, să vă abonați la canal dacă vă place și ne vedem data viitoare. Pa!